care s-a dezvoltat în cadrul Hotelului Parliament. Iar acum ne-am adus contribuția, împreună cu o echipă profesionistă, să dezvoltăm mai mult acest concept, și anume întâlnirea cu sinele. O întâlnire care să bucure beneficiarul și să descopere că fiecare dintre noi suntem minunați și suntem ceea ce poate fi mai frumos, ceea ce înseamnă darul nostru, contribuția noastră pentru această lume. Și aceasta se realizează doar atunci când ne cunoaștem pe noi înșine. Cum am gândit acest proces? Păstrăm ceea ce noi știm să facem foarte bine, și anume masajul corporal, păstrăm reflexoterapia, care ajută ca să funcționăm într-un mod sănătos, și am adăugat un serviciu numit comunicarea emoțiilor, astfel încât, atunci când noi cunoaștem acest corp fizic pe care ni l-a oferit Bunul Dumnezeu, să știm ceea ce simțim aici, să înțelegem ce este aici și apoi să fim capabili să exprimăm, astfel încât să fim într-o armonie totală cu corpul, cu emoția și cu întregul univers, cu toți ceilalți care ne înconjoară și cu toate oportunitățile care vin către noi, să putem să găsim ceea ce este mai bun pentru noi și să luăm ceea ce ni se cuvine și ceea ce am întâlnit această frumoasă descoperire a sinelui. Harmony Spa înseamnă spațiu personal armonizat. Noi creăm cadru și devenim facilitatori în această călătorie, în această descoperire a sinelui.